Constantin Brâncuș. Constantin Brâncuș spunea că atunci când ai încetat să mai fii copil, ai murit de mult. Oameni mari, nu uitați să fiți copii. Constantin Brâncuș s-a născut în data de 19 februarie 1876 în localitatea Hopița, județul Gorj. Constantin Brâncuș a fost un sculptor român de excepție cu contribuții consistente în sculptura contemporană. A fost ales membru postum al Academiei Române. Singurul monument public pe care îl realizează sculptorul este bustul generalului Carol Dalvila de la Spitalul Militar București. În data de 30 septembrie anul 1898, Brâncuș se înscrie la Școala Națională de Arte Frumoase din București. Debutează în cadrul expoziției regionale de la Craiova și lucrarea lui se bucură de laudele tuturor. În anul 1904, Constantin Brâncuș pleacă din România. El pornește pe jos către Paris, oprindu-se pe perioade mai lungi la Budapesta și la Viena. Paris. Cu ajutorul reginei României, Brâncuș a ajuns pentru scurt timp în atelierul unui mare sculptor, Rodin. Nimic nu poate crește la umbra marilor copaci. Aceasta este celebra frază rostită de Constantin Brâncuș când a decis să părăsească atelierul sculptorului francez Rodin, care îl angajase ca ucenic. Brâncuș îl cunoaște pe Modiglian, celebru pictor și sculptor italian, care îi devine prieten și realizează câteva portrete. În 1909, Brâncuș sculptează în lemn primele coloane, ceea ce va fi un antrenament pentru ceea ce va fi cea mai mare realizare artistică, Coloana Infinitului. Câteva dintre lucrările lui Constantin Brâncuș sunt Coloana Infinitului, Poarta Sărutului, Masa Tăcerii, Domnișoara Poganii, Maiastra și așa mai departe. Eu am făcut piatra să cânte pentru omenire. Sculpturile mele sunt chiar și pentru cei orbi. Ceea ce vă dăruiesc eu e bucurie curată. Asta zicea Constantin Brâncuș. Eu sunt Miss Bogani. Sunt o operă de-a lui Brâncuș și mă aflu la Târgu Jiu. Eu sunt Chimera, o imagine stranie a unei făpturi cu ochi mari. Maiastra este o serie de 30 de sculpturi de păsări în bronz și în marmură realizate de Constantin Brâncuș între anii 1910-1918. Constantin Brâncuș a fost printre primii sculptori moderniști din lume și în acest sens, în acel context, Brâncuș era remarcabil. Nu mai făcuse nimic similar niciodată. Era cu totul nou, inedit, năsnesc. A revoluționat ce înțelege lumea prin sculptură, inspirând numeroase generații de artiști, arhitecți și designeri. Constantin Brâncuș spunea: trupul omenesc este frumos numai în măsura în care oglindește sufletul. Pe data de 16 martie 1957, Constantin Brâncuș se stinge din viață la ora 2 dimineața, iar pe 19 martie este înmormântat la cimitirul Montparnasse din Paris.
Iar ca orice suflet mare, Constantin Brâncuș ne-a lăsat o frumoasă moștenire poporului nostru, dar și întregii lumii. La mulți ani, române!